și e bună, gol. Da. Ultimul meci o să îl joc cu voi. O repriză cred că o să joc off-camera. Prima repriză o să o joc off-camera și a doua o să o joc ca videoclip, să nu dureze prea mult. Am revenit cu repriza a doua. Cobble apără shoot. Cobble apără, mi-a apărat toate shoot-urile pe care le-am avut. Este ceva de apreciat. Nu joacă Cobble. Nu, am dat, dar nu a dat să facă schema acolo. Nu reușesc să le dau niciun gol pentru că joacă extraordinar de bine. Și cred că îmi dă, da, mi-a dat el. Acum mi-ar trebui 3 goluri. Haideți să-l băgăm pe Raul, că cine știe poate face ceva. Bun gol. Începe remontada, cum zice Vanez. Maldini, uite-te cum s-a băgat Maldini acolo. Ce bine s-a... Bun, sta. Nu știu, nu e faul pentru mine.